Având în vedere că eu astăzi comemorez un an de la moartea unui prieten bun. Prieten bun care am avut și bune și rele și situații jenante și a decis într-o zi să mai fie. Și din acel an m-am cam luptat așa cu mine și cu această tehnologie și cu atâtea chestiuni legale pe care mă depășesc și bănuiesc că fac o sumedenie de greșeli la care n-am cum să le schimb pentru moment. Sunt ok așa cum sunt, când o să le găsesc o soluție viabilă pentru mine, când o să implementez, eu trebuie să implementez soluție. Țin nevoia să specific ceva foarte important, având în vedere că el era un impresar, manager. Așa un mic mesaj pe care l-aș pune pur și simplu așa, în general, în media, la televiziune. Opriți-vă din a face celebri oamenii proști. Eu n-am nevoie să fiu celebră, mai celebră decât sunt eu în imaginația mea. Am nevoie doar să fiu plătită la timp. Dacă știi că ai să-mi dai bani, proiecte pe care le-am făcut, te rog, plătește ce ai promis. Eu între 2004 și 2018 am acumulat niște datorii și am niște obligații care mai pui că mai am și cu cheltuieli curente. În spatele acestor datorii se există oameni care așteaptă încă, mi-așteaptă integritatea mea. Și eu nu am loc din cauza lipsei integrității altora. Cât or să mai moară oameni încercând să alerge prin această viață, provocând accidente din neatenție, din stres, oboseală, oboseală cronică, cum este burnout-ul. Hai să rupem acest lanț al slăbiciunilor. Un sens giratoriu în care mă tot învârt, forțată de împrejurări, chiar și la un an. Hai să începem să facem altcumva. Hai să nu mă mai tot împiedic de oameni care par proști doar pentru că doresc să fie celebri. Pentru că ei sunt datori, ei sunt doar o scuză pentru cineva care nu-și face treaba cum se cade. A obosit, a fost obosit, nu există fonduri, s-a folosit pentru altceva, ce mai contează? Hai să plătiți la timp pe ăștia care nu dorim să fim celebri. Pentru că ca să nu ajungem o piatră de moare în calea celebrității altora. Mă înțelegeți voi ce zic? Asta a fost un mesaj către Dumnezeii banilor pe care ar trebui să i-am, banilor mei, dar care sunt lipsă din contul meu. Bună dimineața! La mine oricum în conturi bate crivăț, unul doar afară. Primăvara a venit și afară a venit primăvara și la mine în conturi nu s-a făcut primăvara. N-am florit nimic. Aș vrea doar să vă întreb așa, fără să-mi răspundeți. Cum vă simțiți știind așa minune? Noi putem răzbate cumva împreună sau separat?
Pentru că dincolo de violența mea verbală, eu chiar doresc să rămân un același om cum se cade. Drum lindu-dere.